Bună ziua și bine v-am regăsit! În această etalare vom vedea dacă persoanei voastre de interes este dor de voi sau nu. Înainte de toate vom vedea o descriere scurtă a acestei persoane ca să vedeți dacă această etalare vi se va potrivi sau nu. Țineți cont că această etalare este o etalare generală, așadar nu pentru toată lumea se va potrivi 100%, vor fi persoane pentru care se potrivește și persoane pentru care nu. Dacă doriți să sprijiniți acest canal, aveți posibilitatea de a lăsa un comentariu, indiferent că este cu emoji, că este cu inimioară, că doriți să spuneți ceva. Practic, like-urile la videoclip și comentariile voastre ajută canalul pentru că, efectiv, el devine din ce în ce mai vizibil, din ce în ce mai distribuit de platforma YouTube și mă ajută foarte, foarte mult. Desigur, dacă doriți, aveți posibilitatea și de a face o etalare personală. Găsiți toate detaliile în descriere sau pe site-ul meu looptarot.com. Bun. Acestea fiind spuse, hai să vedem cine este persoana voastră de interes întâi de toate. Cine este această persoană? Ei bine, având în vedere că deja avem puterea ca fiind prima carte, pot spune că pentru unii dintre voi această persoană poate să fie leu sau poate să fie o persoană care pur și simplu iubește să fie în centrul atenției în general. Această persoană nu îmi pare să fie neapărat cea mai, nu știu cum să zic, afectuoasă, iubitoare sau cea mai, nu știu, cu inima deschisă, dar este în general o persoană care știe destul de concret ce vrea. Este o persoană care vrea doar ceea ce este cel mai bun pentru el sau ea. Este o persoană care nu se mulțumește cu puțin. Poate să fie ușor critică această persoană, dar este bine să știți că acestea sunt doar câteva trăsături de bază. Deși puterea de regulă ne vorbește despre o persoană diplomată. Sincer, consider că această persoană este diplomată, da, dar cu persoanele din afară. Aici este posibil să aveți de-a face cu o persoană care este cea mai drăguță, cea mai înțelegătoare, cea mai, nu știu, atentă și așa mai departe, dar cu persoanele din exterior. Cu persoanele apropiate e posibil să fie destul de critică, pentru că eu așa văd această carte, și este posibil ca această persoană să se lase pradă impulsurilor destul de des. Alte detalii despre această persoană, dacă se poate. Această persoană poate să iubească culoarea galben sau portocaliul. Este o persoană care îi place să petreacă timp în natură, iubește animăluțele și este o persoană care se vede pe sine ca fiind extrem de practică. Nu se vede această persoană ca fiind visătoare sau, nu știu, ca având țeluri prea mari. Este o persoană care consideră că are cele mai potrivite obiectivuri. Desigur, obiective, pardon, nu obiectivuri, obiective, așa. Dar, desigur, ce voiam eu să zic aici, mie îmi pare totuși că această persoană are obiective destul de înalte, pentru că pașul de pentagrame de regulă este acel boboc de liceu care se vede deja absolvind facultatea, dar el e în prima zi de liceu, despre ce vorbim. Deci această persoană cumva este foarte fixată pe ceea ce vrea și desigur că vrea ceea ce este mai bun, dar nu conștientizează care sunt blocajele chiar din fața sa și are tendința foarte mult să ignore cu totul anumite blocaje și să nu înțeleagă de ce nu ajunge la țelurile dorite, pentru că nu face pași concreți și potriviți pentru asta. Poate să fie o persoană care practică regulat meditația sau care are anumite emisiuni, canale de dezvoltare personală pe care le urmărește și este o persoană care se vede mai degrabă ca fiind singuratică. Nu cred că este chiar singură, doar se vede singuratică. Care este energia sa vis-a-vis de această conexiune? Pași de cupe și 2 de pentagrame. Ei bine, în ciuda faptului că această persoană are tendința să fie ușor mai rece și un pic mai critică în legătură cu această conexiune, aparent această persoană se simte extrem de entuziasmată în legătură cu această conexiune.
Există dorința de a se apropia de voi mai mult, indiferent că sunteți în comunicare sau nu. Dar de ce spun asta? Pentru că doiul de pentagrame mie îmi indică anumite toane schimbătoare la această persoană. Uneori poate să fie total ursuză, după care vrea să reia lucrurile, după care iar e ursuză și se răcește, după care iar reia lucrurile. Problema acestei persoane nu este că nu ar vrea această conexiune, din contra, zice că și-o dorește cu pașul de cupe, dar tendința sa este de a se comporta destul de imatur, chiar dacă această persoană pe sine normal se vede foarte bine, are o imagine de sine foarte, foarte bună, să zic așa, un pic mai bună decât e realitatea de fapt, dar comportamentul său este destul de imatur. Țineți cont că această persoană ne este reprezentată de 2 paji. Și chiar dacă unii tarotiști pot spune că pajul de pentagrame este de regulă o persoană mai, nu știu, calculată, un pic mai practică, nu mai spune. Adică experiența mi-a arătat de foarte multe ori în care pajul de pentagrame efectiv a fost o dorință de a veni cu pași pragmatici, doar că s-a blocat undeva pe parcurs și n-a mai reușit să vină cu absolut nimic în cele din urmă. Este mai degrabă dorința persoanei de a vrea să se facă simțită cumva într-un mod mai logic, mai clar, mai direct. Dar pajul de pentagrame are tendința să cam rămână blocat acolo. Pe când pajul de cupe face pași stângaci, dar măcar îi face. Ei, asta mie îmi indică faptul că această persoană până la urmă reușește să echilibreze aceste două energii și chiar dacă în cele din urmă când va face un pas, va dura o vreme până va face acest pas, da? Dar în cele din urmă îl va face și atunci când îl va face cu sinceritate. De ce? Pentru că există o formă de atașament față de voi, doar că nu cred că știe să o gestioneze foarte bine. Această persoană vrea să trateze toate conexiunile ca și cum ar fi proiecte personale, vrea ca el să conducă toate aceste proiecte, vrea să dețină controlul în această conexiune, nu știe neapărat cum să gestioneze foarte bine nici pe sine și nici aceste conexiuni și de acolo începe haosul. Problema nu ar fi că ar avea această persoană controlul. Problema este că nu poate să gestioneze această situație de una singură și toată conexiunea se duce în cap în momentul în care această persoană preia frâiele. În momentul în care voi vă impuneți autoritatea, această persoană se simte amenințată și nu îi place deloc acest lucru. Dar dacă ar fi dispusă să lase un pic din orgoliul său și să asculte măcar ceea ce vreți voi să spuneți, până la urmă ar cădea de acord cu voi, pentru că ar conștientiza că ce spuneți voi este bine. Problema acestei persoane nu este că nu știe că ceea ce spuneți voi sau ceea ce vreți voi să faceți este bine. Singura problemă este că această persoană trebuie să accepte că mai sunt și alții care pot avea dreptate și nu se poate ca numai persoana asta să aibă dreptate întotdeauna. Și atunci asta doare, mai ales când avem un orgoliu destul de mare, pentru că totuși avem de-a face cu arcana care este asociată zodiei leu. Deci un pic de atenție, pentru că această persoană este un pic cam mândră și nu prea vrea să accepte când greșește, cum greșește, nu prea vrea să îndrepte, pentru că dacă îndreaptă ceva, practic recunoaște că greșește și atunci iară nu este bine. Este într-adevăr o persoană destul de dificilă, dar este o persoană cu intenții bune. Cam asta este toată chestia. Dar, da, este o persoană care ține sincer la voi. Nu este cea mai sentimentală, nu este cea mai drăgăstoasă, nu este cea mai iubitoare neapărat persoană pe care o veți întâlni în viața asta, dar e o persoană care de a vrea binele, vă vrea binele, doar că nu știe neapărat ce să facă și cu sentimentele și cu lipsa sa de dreptate și cu faptul că trebuie să recunoască că uneori puteți avea și voi dreptate și toate astea vin și creează un pic de agitație între voi. Acum, având în vedere întrebarea, eu totuși o să-mi asum că aici comunicarea între voi este minimală sau chiar lipsește cu desăvârșire, dar chiar dacă se întâmplă asta, trebuie să știți că deja această persoană nu mai rezistă mult și de contactat vă contactează, pentru că totuși avem 2 pași. Un pic de atenție că această persoană va încerca să capteze atenția prin rețelele de socializare cu 6 de bâte, care 6 de bâte iarăși este indicatorul zodiei leu, dacă era cineva care se întreba. Mai am și zodii de apă aici, deci Rac, Scorpion, Pești, Balanță,
și Taur mai avem, dar nu o să ne focusăm atât de mult pe zorii, pe noi ne interesează aici dacă rezonează sau nu situația cu voi, da? Bun, dar trecând mai departe, vă puteți aștepta să vedeți că această persoană își schimbă poza de profil, pune tot felul de story-uri, pune tot felul de lucruri pe rețelele de socializare, ca voi să ziceți, mamă, ce viață interesantă are persoana asta de când nu mai sunt eu în viața sa. Nu e că se schimbă cine știe ce și nu este că sunt neapărat noutăți. Practic, această persoană vrea ca voi să rămâneți ancorați și să urmăriți această persoană pe rețelele de socializare. Asta își dorește. În momentul în care voi cedați, este clar, se inflamează și mai mult ego-ul și atunci, da. Dar dacă nu faceți chestia asta, această persoană începe să se panicheze. De ce? Pentru că avem un 8 de spade, această persoană se simte complet neajutorată în momentul în care nu îi se mai acordă acea atenție, afecțiune, energie pe care voi ați tot oferit-o constant acestei persoane și în momentul ăla se panichează. Ce se întâmplă în acel moment? Cu pajul de săbii, nu doar că începe această persoană să vă urmărească pe rețelele de socializare și să vadă ce-i cu voi și tot acâmul, dar este foarte predispusă să facă pași, să comunice cu voi, pentru că vedem aici păsările în această carte. Deci această persoană poate să acționeze total imprevizibil și să reia legătura foarte, foarte curând cu voi. Avem 3 pași, niciun rege, îmi pare rău. E o persoană imatură. Așa. Dar ce vă pot spune eu în toată această situație este că da, această persoană vă simte lipsa și nu consideră că mai poate continua așa. Dar problema este că dacă voi veți continua să îi urmăriți postările, story-urile sau ceea ce postează el sau cumva se va prinde că voi sunteți curioși de ceea ce face această persoană, în momentul ăla această persoană are un ego hrănit și, încă o dată, mai de dracu, mai prelungiți această situație dintre voi și această persoană. În contextul în care voi alegeți să vă focusați pe cu totul altceva și această persoană simte că nu mai primește această energie, acest gând de la voi, această, nu știu cum să zic, validare, să zic așa, această persoană se panichează și vă contactează relativ curând. Deci dacă voi vreți ca această persoană să vină rapid înapoi, tot ce trebuie să faceți este să vă focusați pe altceva, să nu mai urmăriți pe această persoană, să nu vă mai gândiți intens la această persoană și această persoană va simți lipsa acelei energii de afecțiune, de grijă, de preocupare asupra sa din plin, pentru că așa funcționează lucrurile. Dacă noi ne gândim intens la o persoană și după pur și simplu ne retragem, ne focusăm pe altceva, ne ținem ocupați, orice din această natură, eu nu zic să nu țineți cont de partea voastră emoțională, dar nu e ok nici să vă gândiți tot timpul la această persoană, da? Dar dacă voi vă retrageți brusc această energie, aceste gânduri, această dorință de a urmări ce face această persoană vă va simți lipsa foarte, foarte rapid și va acționa la fel de rapid. Eu aici vă zic că nu ar trebui să dureze extrem de mult, adică totuși suntem în sezonul leului deja. Prima carte care ne-a apărut este leu, mai avem încă o confirmare pentru leu. Deci acest contact poate să fie totuși, să apară pentru voi chiar acum în sezonul leului și poate, hai să zicem, să se prelungească până prin septembrie, dar nu cred, adică majoritatea care veți rezona aici, persoana asta vă va contacta curând. Pentru că voi acum știți ce aveți de făcut, voi acum știți de la ce trebuie să vă abțineți și la ce vă puteți aștepta pe mai departe de la această persoană. Nu văd de ce să vă sabotați singuri ca să prelungiți toată chestia asta până în septembrie. De voi depinde și de deciziile pe care voi le luați acum în raport cu această persoană. Deci, nu fiți blegi, da? Și detașați-vă, desprindeți-vă și nu faceți treptat, faceți-o dintr-o dată. Pentru că, și oricât de greu este, pentru că sunt conștientă că este foarte greu, dar numai așa această persoană vă simte lipsa cel mai puternic și reușește să revină. De asta eu sunt de foarte multe ori, de ce toată lumea, nu știu, vrea ritualuri și tot felul de lucruri când totul se poate rezolva ușor. Dacă voi considerați că asta nu este suficient, puteți să faceți o meditație Ho'oponopono bazată pe situația dintre voi și această persoană și să vindecați ce e acolo de vindecat, da?
Dar asta e tot ceea ce trebuie să faceți voi ca această persoană să vă simtă lipsa din plin. Persoana asta deja vă simte lipsa, deci nu vă gândiți că nu vă simte sau ceva de genul, dar pentru cei care sunteți foarte curioși ce face în permanență această persoană, de asta nu se grăbește să vină. Doar faceți pașii ăștia pe care i-am menționat eu aici și veți vedea deja schimbări semnificative din partea acestei persoane față de voi. Doar de voi depinde, eu sunt aici doar ca să vă transmit ceea ce mie îmi spun cărțile și mai departe e decizia voastră dacă voi vreți ca această persoană să revină în viața voastră sau nu. Dar oricum ar fi, nu are sens să vă păstrați voi într-o energie în care sunteți blocați. Și puteți spune, unii dintre voi, apropo de asta, puteți spune, păi da, acum să mă uit că sunt blocat, păi da, acum să vadă la mine că e blocat de asemenea și așa mai departe. Există conturi false, există prieteni comuni, există atâtea metode prin care o persoană poate să vadă lucrurile astea dacă chiar își dorește, încât, sincer, mă mir că se mai întreabă acest aspect. Deci, încă există metode prin care această persoană se poate informa de voi. Doar trebuie să-i lăsați acel spațiu să fiarbă, să crape de curiozitate, să nu mai poată sta liniștită noaptea și efectiv să fie atât de agitată și atât de stresată și atât de nervoasă că nici nu mai poate dormi. Da? Și asta e treaba voastră. Atât. Altceva nu aveți de făcut și deja puteți să vă așteptați ca această persoană să vă contacteze. Doar asigurați-vă că vă desprindeți gândurile și că rămâneți focusați pe cu totul altceva, nu pe această persoană. Asta e tot. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Sper că vă este utilă această etalare și să ne revedem cât mai curând. La revedere!